Slăvit să fie Domnul. N-am știut că ignoranța în scriptură mă poartă pe o cărare fără țel, că cel ce a scris în stele și natură a scris și în mine dorul după el. Eu n-am știut că suferința trecătoare lucrează în mine glorii ce nu pierd, că rana care acum mă doare e diamantul ce am să-l port în cer. N-am știut că fericiți sunt nu bogații, ci cei săraci în duh și cei curați. Și să-mi deosebesc în lume frații, cei mincinoși de cei adevărați. N-am știut că în ispita ce mă cheamă, plăcerie e de o clipă doar, urmată de rușine și de teamă și de o veșnicie de coșmar. Eu n-am știut că timpul ce se duce se scurge în veșnicie, nu în neant, că-l pot răscumpăra venind la cruce sau pot rămâne marele perdant, că fiecare an și zi sub soare sunt perle ce aici, pe acest pământ, le investesc în slava viitoare sau le îngrop cu mine în mormânt. N-am știut că tinerețea trecătoare o merită stăpânul meu divin, că fiecare zi sub soare e o sărbătoare când vasul meu de Duhul Sfânt e plin. Și n-am știut ce har e în rugăciune când mă cufund în ea și în Dumnezeu se poate întâmpla orice minune, căci pentru el nimic nu e prea greu. Și câte n-am știut, o Doamne Sfinte, îmi pare rău și recunosc târziu. Sfințit prin Logos, azi îți stau înainte și robul tău, de-a pururi vreau să fiu. Amin.